Salut! Mă numesc Minescu și bine ai venit pe canalul meu de YouTube, unde probabil că vei găsi vloguri. Încă nu știu exact care o să fie contentul, cum va fi structurat, dar în mare parte vloguri, daily vloguri dacă pot, dacă am timp, despre cine sunt eu, despre viața mea. Am 32 de ani, lucrez de peste 5 ani într-o corporație, am salariu stabil. Teoretic n-am niciun motiv serios să mă plâng, doar că nu mai vreau ca viața mea să arate la fel peste 5 ani. Am experiență de peste 8 ani în design grafic, alerg de aproape 6 ani, am terminat 2 maratoane, cel mai bun rezultat al meu al unui maraton este de 3 ore 38 de minute și 50 de secunde la Timișoara în 2025 la UVT Liberty Marathon. Am început să ajut oamenii care vor să alerge, cei începători, cei sedentari, să facă primilor kilometri fără să se accidenteze, multe idei, dar încă nu am construit ceva stabil din ele. Problema pe care o văd eu este că fac multe lucruri, dar niciunul nu este încă suficient de stabil încât să-mi permită să renunț la job. Așa, am senzația că munca actuală nu mă mai reprezintă, că în ciuda faptului că venitul este unul stabil, timpul și energia mea sunt limitate în momentul de față. Vreau să am autonomie, am o dorință foarte mare de autonomie și pe lângă asta vreau să lucrez la ceva ce mi aparține mie. Vreau să am posibilitatea de a mă muta într-o zonă mai adecvată, mai potrivită pentru alergare, pentru trail running. Cele 3 direcții pe care le am în momentul de față ar fi coaching-ul de alergare. Am început deja să lucrez cu câțiva oameni, dar trebuie să aflu dacă pot transforma asta într-un serviciu real, nu doar într-un hobby. Apoi ar fi designul grafic și brandingul. Am studiat și am lucrat în domeniu, dar trebuie să văd dacă mai vreau să mă întorc serios la el și dacă pot găsi clienți care să fie deschiși, să știe să comunice și să plătească suficient. Și ultimul, celelalte proiecte și activități. Mai există variante pe care le testez, barbering-ul, colaborările, revânzarea de diverse chestii sau un pivot profesional. Bun, și dacă canalul acesta va fi sub formă de vlog, cam așa arată o zi normală din viața mea de corporatist care lucrează de acasă. Nu pentru mult timp, că va trebui să mergem la birou din ce în ce mai mult până vom deveni full office, din full remote. De obicei, după ce termin lucrul la corporație, e ora 5, 5 jumate, alerg, alerg, în cazul în care nu am alergat dimineața înainte de ora 8 jumate. Și când ajung acasă seara, deja sunt obosit, sunt drained out, bateriile mele sunt pe roșu, chiar dacă lucrez de acasă și asta e obositor. Și nu mai am timp decât să fac un duș, să mănânc și poate să mai citesc ceva. Da, mă joc pe Switch sau mai citesc. Salut! Continuăm clipul pilot de pe canal. Asta e continuarea. Următoarea zi, 15 iulie. Planul pe azi este în felul următor. Mai am o oră și un sfert de lucru, pentru că mi-am cerut să plec mai repede. Trebuie să ajung la mall să îmi iau talonul de la mașina nouă. La ora 8 seara am o alergare cu cei de la Offleash, dar eu am un antrenament înainte de făcut de vreo 30 de minute și voi termina cu ei, deci cam o oră. O să merg să mă văd cu un prieten, să alergăm împreună, dacă vrea să vină astăzi, și vreau să vă iau cu mine pentru că nu am alergări puse încă pe YouTube, să fie prima, de fapt. Dacă vă place, puteți dați un subscribe, m-ar ajuta foarte mult, puteți dați un like, comment pentru engagement și da, ne vedem de la mall, poate niște cadre pe drum o să filmez, dacă nu ne vedem mai târziu la alergare. Zeus! Da, suntem gata. Outfit check. Outfit. Keep run. Pull&Bear. Keep run. Și doar mai eu e de la normal. Întâlnim cu Martin. Să-i dăm un easy run jumătate de oră înainte de Offleash. Și după aceea mergem la Offleash. Wow. Errands. Sponsor me, Gold Nutrition. Sponsor me. Hello. Salut. Uite.
David Goggins. Who's gonna carry the box? Wow, că filmează cu blitz! Venim la un pit stop rapid. Care ar fi planul concret acum? Aș vrea să public clipuri pe YouTube, poate 1 la 2 săptămâni. Aș vrea să găsesc clienți noi care sunt interesați de coaching în alergare. Aș mai vrea să aflu, să-mi fac așa o schiță, un plan de cât venit lunar aș putea să produc eu independent. Aș vrea să-mi documentez pregătirea mea pentru un concurs de trail. Aș vrea un ultra anul acesta, dacă se poate, dacă antrenamentele o să meargă bine în continuare și volumul va fi constant, și să văd ce fac cu corporația. Deci cam asta ar fi. În următoarele 6 luni vreau să aflu dacă pot să construiesc un venit real din proiectele mele. Nu trebuie să egalez neapărat salariul meu imediat, dar vreau să văd dacă există o direcție care poate să devină sustenabilă. Altă pasiune de-a mea, adică o altă pasiune, un alt lucru pe care eu de mult l-am făcut, e YouTube-ul, și am zis să-i dau o șansă, să postez clipuri din viața mea. Poate e cineva care rezonează cu ce fac eu, poate e cineva în aceeași oală. De ce canalul? De ce? Că ziceam, tot am zis de YouTube și sar dintr-o parte în alta, așa. Canalul acesta nu va fi despre cum să devin milionar sau despre cum mi-am rezolvat eu viața, pentru că n-am rezolvat-o încă. Vreau să documentez procesul, ce încerc, ce funcționează, câți bani costă, ce greșesc și dacă reușesc sau nu să fac schimbarea asta. O să vorbesc despre alergare, muncă, bani, proiecte personale, cumpărături bune și deciziile pe care încerc să le iau mai inteligent. Nu știu încă dacă peste un an voi lucra tot în corporație sau dacă voi reuși să construiesc ceva al meu, dar vreau ca acest clip să fie punctul de la care pot să mă uit înapoi și să văd ce s-a schimbat. Da, și am ajuns la finalul clipului. Mulțumesc în primul rând că te-ai uitat până aici. Sper că ți-a plăcut acest clip. Dacă da, te invit să dai un like, să te abonezi canalului, să afli când o să postez următorul clip. Aș vrea să postez săptămânal, dacă nu o dată la 2 săptămâni, în funcție de cât conținut strâng. Ne vedem în următorul clip, ce pot să zic. Salut, numai bine!